Deschidem cuvântul Domnului în Geneza, capitolul 11, vă citim de la versetul 31 până la 32 și apoi din capitolul 12, versetele 4, 5. Și acesta este cuvântul Domnului pentru seara aceasta. Terah a luat pe fiul său Avram și pe Lot fiul lui Haran, fiul fiului său și pe Sarai nora sa, nevasta fiului său, Avram. A ieșit împreună din Ur, din Caldea, ca să meargă în țara Canaan. A venit până la Haran și s-au așezat acolo. Zilele lui Terah au fost de 205 ani și Terah a murit în Haran. Capitolul 12, versetul 4. Avram a plecat cum îi susese Domnul și a plecat și Lot împreună cu el. Avram avea 75 de ani când a ieșit din Haran. Avram a luat pe Sarai nevastă sa și pe Lot, fiul fratelui său, împreună cu toate averile pe care le strânseseră și cu toate slujirile pe care le câștigaseră în Haran. Au plecat în țara Canaan și au ajuns în țara Canaan. Amin. Până aici cuvântul Domnului, vă rog să ocupați locurile. Slăviți să fie Domnul! M-am întrebat, înainte de a pleca din Suceava, ce caut eu când mai am câteva zile și trebuie să mă duc și sunt obosit și trebuie să mă duc spre Statele Unite câteva zile săptămâna viitoare și în călătoria asta am pornit foarte obosit. Încă simt oboseala, dar simt prezența Domnului aici. Și sâmbătă seara la Sârbi am înțeles de ce, azi dimineață la Turți am înțeles de ce și am înțeles și de ce sunt aici în seara aceasta. Pentru că Domnul vrea să-mi vorbească mie și dumneavoastră. Amin. Și Domnul să ne ajute să luăm aminte. Vă aduc saluturile Bisericii Betel, 1 Tesaloniceni 5, 23 și 24. Dumnezeu să ne ajute să fim trup, duh și suflet ai Domnului. Amin. Frați și surori, noi cântăm despre Canaan, vorbim despre Canaan, dar nu Canaanul spre care călătorea Avram și spre care au călătorit Israel. Noi vorbim despre Canaanul Ceresc. Și în seara aceasta Domnul a dat o avertizare și o întrebare pentru fiecare prezent aici. Urci, stai pe loc sau cobori? Și dacă noi în sinceritate ne vom verifica, în seara aceasta Domnul vrea să ne dea lumină. Pentru cel ce urcă, să-i dea putere să urce în continuare. Amin. Pentru cel ce s-a oprit pe loc, să pornească din nou la drum. Și pentru cel ce a început să coboare, să se întoarcă din drum și să înceapă să urce din nou spre Domnul. Doamne, ajută-ne pe toți! Ce înseamnă Canaan? Canaan este țara promisiunilor. A fost de atunci când Dumnezeu a promis lui Avram, a fost țara promisiunilor pentru Israel, și Canaanul Ceresc este țara promisiunilor pentru noi. Și ce înseamnă Haran? Haran este locul confortului. Și aș vrea să vă spun că tare mult suntem opriți în Haran. Haran poate să fie America. Haran poate să fie o țară din Europa. Dar Haran poate să fie și România. Și noi suntem porniți ca și străini și călători în drum spre Canaan. Și în seara aceasta am vrea să ne uităm în viața noastră. De ce ne oprim în Haran? Și să realizăm și să fim sinceri că Dumnezeu știe și ar putea să spună tu ești oprit, tu ești oprit, tu ești oprit. Haran poate să fie un business care punem trup și suflet pentru el. Și suntem atât de preocupați de business-ul ăla și striga Duhul Domnului nu demult, nu e vremea de strâns averi. E vremea să strângem averi, dar nu aici pe pământ. E vremea să strângem averi pentru cer. Doamne, ajută-ne la aceasta. De ce ne oprim în Haran? Întâi trebuie să realizăm. Suntem în Haran. Când ești oprit, când stai pe loc, nu mai ai chef de adunare. Vii așa când îți place. Când mai vin niște vipuri, când mai vin niște grupuri, când mai vine câte un proroc așa să vezi ce mai zice Domnul. Mai vii duminica seara, dar marța nu e pentru mine rugăciunea. S-a oprit în Haran. Joia nu-i pentru mine rugăciunea, s-a oprit în Haran. Cuvântul Domnului nu-i pentru mine, că nu mi se potrivește. Eu sunt în Haran și m-am uitat la textul acesta și știți de ce ne oprim în Haran? Pentru că nu mai visăm Canaanul. Noi nu mai visăm Canaanul. În mintea noastră, în viziunea noastră, în preocuparea vieții noastre, noi nu mai visăm Canaanul. Avem multe alte vise. Eu am visat de mic copil America și am ajuns în America și nu-i Canaanul.
Nu-i Canaanul. Să nu se supere fratele Nelu, dar eu de 34 de ani am realizat că America nu-i Canaanul. Mulți au plecat din România și au visat Canaanul prin Italia, prin Franța, prin Spania, prin Belgia, prin Germania, prin Anglia. Nu-i Canaanul nici acolo. Unii au rămas în România și poate ți-ai făcut o situație. Nu-i nici aici Canaanul. Suntem opriți din drum pentru că nu mai visăm Canaanul, țara promisiunilor. Pentru că suntem oamenii materialiști. Primul motiv pentru care ne oprim în Canaan este din pricina schimbărilor din viața noastră. Se întâmplă schimbări în viața noastră. Mi-aduc aminte când eram copil și mergeam la rând, de dimineață, de la 5, stăm la rând, la ulei și la zahăr. Și mergeam de câte 2-3 ori la rând. Astea le-am trăit, eu nu vă povestesc din auzit. Eu am trăit asta. Aveam la alimentarea de pe strada noastră o doamnă tare bună. Știa că eram 10 acasă. Și oamenii mai comentau, băi, dar iar, voi iar ați fost la rând aici, ia plecați. Și doamna spunea, lăsați-i în pace. Lăsați-i că eu le dau voie. Și strângeam uleiul și zahărul, aveam o soră care era lângă alimentară și îl duceam în curtea ei, puneam după gard și mai stăm o dată la rând. Și mai stăm o dată la rând. Și spuneam unor frați, pe mine Domnul m-a făcut misionar de mic copil. Mama mea mă trimitea, du-te la familia cu tare, du-le zahărul, uleiul ăsta, un kilogram de carne, ceva, du-te la familia cu tare acolo. Iar la 6-7 ani mergeam prin păduri, mergeam pe stradă, nu erau mașini, acum avem confort. Noi suntem de multe ori în Haran, confort în adunare, aer condiționat, scaune. Mi-aduc aminte când ne lua tatăl meu și ne punea la băncuță. Eram 6 băieți unul după altul. Și ne punea unul lângă altul și spunea, aveți voie să ieșiți o singură dată afară. O singură dată. Ieși afară, te duci până la baie și atât. A trecut vremea. S-au produs schimbări în viața noastră. Și Domnul, care vestea când eram eu copil, le țin minte lucrările astea. Vine vremea când te vei ruga cu ușurile și ferestrele deschise. Vine vremea când în țara aceasta va fi belșug. Dar mai țin minte un lucru. Spunea Duhul Domnului, dar în vremea aceea de libertate și belșug, mulți mă vor părăsi fără temei. Eu aș vrea să te întreb, schimbările din viața ta pământească, libertatea, belșugul, binecuvântarea, îndurarea Domnului, nu cumva ne-a făcut să ne oprim în Haran? Doamne, îndură-te de noi! Schimbările pământești, schimbările din viața noastră ne pot determina să ne oprim în Haran. Terah a pornit și el spre Canaan. Lua pe fiul său, lua pe Lot, lua strâns tot ce avea și a pornit spre Canaan. Cum am pornit noi, mi-aduc aminte când am plecat în America. Eu aveam o valiză și $200 și un copil mic de 4 luni. Împreună cu toți frații mei, am avut vreo 8 valize, că 14 nu erau a noastră. Și am ajuns și am văzut că trebuie să muncim, că nu este așa de ușor pe pământ. Dar aș vrea să-i mulțumesc lui Dumnezeu că după atâția ani, încă n-am uitat, Canaanul nu este aici. Țara promisiunilor este dincolo. Doamne, ajută-ne să ne aducem aminte. Ce se mai întâmplă? Ce ne mai oprește în Haran? Schimbarea gândirii, frați și surori. Schimbarea dorințelor. Schimbarea gândirii, schimbarea dorințelor. Punem planurile pământești pe primul loc. Și aș vrea să vă întreb, care dintre dumneavoastră duceți lipsă? Dacă aveți cu ce mânca și cu ce vă îmbrăcați, se împlinește versetul acesta aici la Baia Mare. Slăvit să fie Domnul. Amin. Avem cu ce ne îmbrăca, avem ce mânca. O da, Domnul, și peste mai mult decât avem noi nevoie. Și atunci, de ce gândirea noastră, dorințele noastre s-au schimbat și ne țin pe loc? Ne-am oprit în Haran. Spunea o poezie care o auzeam când eram copil despre Terah, că atunci când s-a oprit în Haran, a devenit cioplitor în lemn și crea și cioplea dumnezei străini. Vindea Dumnezeu străini la oameni. Auzi glasul lui Dumnezeu, ieși din țara ta, ia-ți familia și du-te spre Canaan.
și în Haran au uitat glasul lui Dumnezeu. S-au obișnuit cu glasul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu a văzut că Terah a pornit spre Canaan, dau un stop în Haran, s-a îndelungit, poate s-a oprit de oboseală, poate s-a oprit de nevoie, poate a fost o furtună, poate a avut nevoie de o pauză. Dar aș vrea să vă spun că am făcut o socoteală și cuvântul Domnului spune că Terah a murit în Haran și am făcut niște socoteli aici și am ajuns la concluzia că după ce a ieșit Avram din Haran, Terah a mai trăit 145 de ani în Haran. Câți ani vrei să mai trăiești în Haran? În seara aceasta, cuvântul acesta îmi vorbește mie, îți vorbește ție din Biserica Domnului, Muntele Sionului. Nu cumva ești oprit în Haran, nu cumva bunăstarea, nu cumva gândirea ta, trăim alte vremuri, bătrânii ăștia sunt înapoiați, ăștia nu știu să butoneze, ăștia nu știu să umble pe YouTube, nu știu să umble pe Facebook, pe Instagram și toate acestea, ei nu știu. Dar aș vrea să spun, dragul meu tânăr, că cu acești bătrâni, acești tați și mame, acești oameni știu să aibă acces la Dumnezeu în cer. Aleluia. Domnul să binecuvânteze tineretul casei Domnului. Nu cumva ne-am oprit, nu cumva v-ați oprit în Haran. Ne poate opri în Haran schimbarea situațiilor din viața noastră, situații materiale și schimbarea gândirii și a dorințelor noastre. Doamne, îndură-te de noi și luminează mintea noastră. Ce ne mai poate opri în Haran? Ne putem opri în Haran din pricina împrejurărilor. M-am uitat în cuvântul acesta și nu scrie aici, dar am înțeles că Avram a fost nevoit să se oprească în Haran. Pentru că era cu tatăl său. Era cu tatăl său, era parte din familia lui Terah. Nu scrie Biblia, dar mă gândesc eu că Avram l-a întrebat pe tatăl său Terah, tată, noi ne-am pornit spre Canaan. De ce încă suntem în Haran? Poate la început, poate după un an, poate după doi, poate după cinci, poate după zece. Am avut întâlniri cu tineri care cu durere îmi spuneau că n-au ce învăța de la părinții lor. Pentru că aveau părinți care erau opriți în Haran. Părinți care erau preocupați de Dumnezei străini. Poate împrejurările ne fac să ne oprim în Haran. Dar aș vrea să vă spun că atunci când împrejurările vieții ne opresc în Haran, dacă dorința din inima noastră este să continuăm drumul spre Canaan, Dumnezeu nu rămâne dator. Dumnezeu trimite un cuvânt. Dumnezeu vine să ne vorbească. Dumnezeu îngăduie o predică. Dumnezeu îngăduie un vis de noapte. Dumnezeu îngăduie ceva care să ne scoate din Haran. Și astăzi, dimineață, mi-am adus aminte acum că Duhul Domnului vorbea despre niște pomi care aveau rădăcini, care au început să se întindă la suprafață. Și ăsta e Haranul. Ne întindem rădăcinile la suprafață. Și Haranul ăsta ne leagă, ne subjugă. E un faraon rău. E un oraș în care e confort. E mare și devine închinarea un confort. E ok, Domnul e bun, Domnul se uită la inimă, nu se uită Dumnezeu la asta, nu se uită Dumnezeu la aia. Aș vrea să vă spun, frați și surori, tineri și frați în vârstă, există pericolul să mori în Haran. Dacă mai rămâi mult în Haran, dacă mai rămân mult în Haran, dacă mi se leagă inima de Haran, dacă eu îmi fac business, dacă eu fac avere, dacă eu sunt interesat de viața și politica din Haran, astea mă prind. Și există pericolul acesta. Și Terah a murit în Haran. Există pericolul să murim în Haran. Și Domnul nu ne-a chemat să fim călători pentru o vreme spre Canaan. Domnul ne-a chemat să călătorim zi de zi spre Canaanul Ceresc. Doamne, ajută-ne la aceasta. Când intervin împrejurările din viața noastră care poate ne opresc într-un Haran, într-un loc, într-altul. Spuneam cuiva din străinătate, de aici, din Europa, mai bine te-ai duce acasă.
Pentru tine, țara asta, și n-am să-i dau numele, pentru tine e o povară să stai aici. Tu mai bine ești în casa ta, că Dumnezeu care poartă de grijă se va îngriji să-ți dea pâine în România la toți copiii tăi. Tu aici, în țara asta, e un chin să stai înghesuit, să stai în condițiile în care stai. Și el a zis, ți-a zis Domnul? A zis, trebuie să spună Domnul? Tu nu vezi că e un chin? Tu muncești pentru chirie, pentru mâncare și nu reușești să strângi nimic. Pe când în România ai o casă care nu trebuie să-i plătești la bancă. Casa aia ai făcut-o. Mai ai de făcut ceva și poți să locuiești în ea. În România nu plătești chirie, nu plătești la bancă. Ai căsuța ta cu copiii tăi, cu nevasta ta și se va îngriji Domnul. Știți, după un timp, după un an și ceva, am ajuns din nou în România și l-am găsit în zona noastră acolo. I-a găsit Domnul de lucru. A deschis un garaj, acasă, în garajul lui, un atelier de mecanică și Domnul i-a purtat de grijă. Frați și surori, când ne învățăm să trăim în Haran, când ne învățăm să trăim în Haran, s-ar putea Dumnezeu să vină să ne vorbească, să ieșim din Haran. Dar dacă atât de mult este lipită inima de Haran, există pericolul acesta. Terah a murit în Haran. De ce? Pentru că n-a mai vrut să meargă mai departe. Pentru că după plecarea lui Avraam, a mai trăit 60 de ani în Haran, legat de Haran. Și aș vrea ca în seara aceasta, dacă eu n-am cuvinte elogioase, tare pompoase, nu le am, dar cuvântul ăsta mi-a răscolit inima mea. Nu cumva te-ai oprit și tu în Haran. Doamne, cercetează tot poporul. Pentru că Domnul, spune aici cuvântul Domnului, Avram a plecat, cum îi spusese Domnul. Ce se mai întâmplă? Din ce pricină rămânem în Haran? Din pricina alegerilor noastre. Noi alegem Haranul. Eu am mai spus un lucru ăsta și aș vrea să vă spun pe față. Aud pe unii că Domnul m-a trimis în America, m-a trimis în Anglia, m-a trimis... Vreau să vă spun ceva. Nu ne-a trimis Domnul. Ne-a îngăduit Domnul în îndurare. Am vrut noi să mergem. Eu știu mulți prieteni de-a mei care ar fi vrut să plece. Unul din ei, Cornel, ar fi vrut să plece și el într-o altă țară. Și Domnul a zis, nu, locul tău e aici. Locul tău e aici. Cred că și aici sunteți mulți care n-ați plecat. Și Dumnezeu nu va purta de grijă? Domnul să fie lăudat. Rămânem în Haran. Și viața din Haran nu este o viață ușoară, pentru că așa alegem noi. Pentru că alegerea noastră este făcută privind la oameni, privind la vremuri, privind la posibilități, privind la felul în care se desfășoară activitatea în lumea aceasta. Și alegerea noastră de multe ori este greșită. Putem să facem o alegere greșită și să rămânem în Haran pentru că suntem obosiți. Și când ești obosit, când vine oboseala aceea sufletească, nu oboseala asta trupească, când vine oboseala trupească, dacă zice șeful că îți dă dublu la oră, te duci, nu mai iei trei cafele, mai iei nu știu ce energizante și muncești. Eu vă spun din experiența noastră. 22 de ore am lucrat cel mai mult non-stop. 22 de ore. Dar dacă mă chemau frață la adunare, eram prea obosit. Nu e așa? Haranul vine în viața noastră și pune stăpânire. Când este vorba să muncim, când este vorba să alergăm pentru fire, tare alergăm. Când este vorba să venim, să ne sfătuim, să fim sfătuiți, să fim călăuziți, să ne mai spună Domnul ceva în drumul nostru pe Canaan, vine oboseala, vine plictiseala. De aceea aș vrea ca Dumnezeu să ne ajute să ne verificăm. Pentru că alegerile noastre greșite ne fac să ne concentrăm pe ce nu este important. Am auzit cuvântul acesta al Domnului la începutul anului și spunea Duhul Sfânt așa: în anul acesta nu mă voi uita la fața omului, nu mă voi uita la vârsta lui, nu mă voi uita decât la rodul lui. Și hotărârea Domnului îți voi chema și copii, și tineri, și de orice vârstă. La noi în biserică, acum 2 luni și ceva, când m-am întors pentru câteva zile din România în America, din 2 gemeni, un copil de 11 luni, dintr-o dată. Dintr-o dată s-a îmbolnăvit și în scurte zile
Încă Domnul a trebuit să vie să întărească familia care cumva se învinuia că n-ar fi făcut ce trebuia. Dar Domnul a zis, o hotărât el, unul să le ia acasă. Un copil de 14 ani în zona Sucevei. A plecat la Domnul. M-am întâlnit cu 2-3 săptămâni în urmă cu un tată și cu o mamă care le plângea inima în Italia la 21 de ani. Băiatul cel mai mare, fulgerător, Domnul l-a luat acasă. La noi în biserică, un bărbat de 42 de ani, Domnul l-a luat acasă și câte și câte cazuri nu mai sunt. Domnul în seara aceasta vrea să ne spună că noi trebuie să ne pregătim pentru Canaan. De ce rămânem în Haran? Pentru că nu ne pregătim corespunzător. Pentru că nu venim la casa Domnului, pentru că nu punem importanță pe cuvântul Domnului, pentru că nu băgăm de seamă ce ne vorbește Domnul, pentru că inima noastră este legată de lucrurile pământești și nu suntem atenți la condițiile puse de Domnul. Și noi suntem chemați ca și străini și călători să călătorim spre Canaanul Ceresc. Doamne, ajută-ne la aceasta! Aș vrea ca în seara aceasta să ne aducem aminte că noi nu suntem chemați să fim nici cetățeni americani, nici români, nici englezi, nici francezi, nici... Astea le avem. Le dobândim. Slăviți să fie Domnul pentru acest atât. Și eu mă bucur că am două cetățenii, dar astea nu sunt așa de importante. Cea mai importantă cetățenie este cetățenia cerească. În seara aceasta ești chemat de Duhul Domnului să te verifici. Ce faci? Ești oprit în Haran? Și dacă te-ai oprit în Haran, realizezi că acolo vei putea să mori? S-ar putea să fie un prea târziu. Și când vei vrea tu să pleci spre Canaan, să vină Domnul și să spună, prea târziu. Mi-aduc aminte de un caz povestit de unul din prietenii mei, întâmplat aici, în județul Vaslui, în România. Un bărbat care a fost chemat 20 de ani de Dumnezeu, soția lui s-a pocăit. Și a lăsat-o să meargă la adunare. Venea și el la adunare. Venea din când în când și 20 de ani frații l-au întrebat, nu vrei să închei legământ cu Dumnezeu? Și el spunea, mai încolo, mai rămân. Și tot a amânat, și tot a amânat, și tot a amânat. Și a venit o zi, când în urma unui control, pentru că, cred că dacă nu greșesc, era șofer și trebuia să facă controlul acela periodic, în urma unui control banal, dintr-o dată doctorul i-a spus, unde ai fost omule până aici? Și el a zis, dar de ce? În trupul tău am detectat un cancer galopant. L-au pus la multe aparate și au determinat că nu mai avea mult de trăit. Doar câteva săptămâni. Și spunea fratele care povestea că au venit frați într-o zi și i-a zis, n-ai vrea măcar acum să închei legământ cu Domnul, să pornești din Haranul tău spre Canaan. Și el a zis, știți ceva? Veniți mâine. Astăzi doctorii m-au mai luat niște analize, au mai făcut niște raze și s-ar putea să fie un tratament. Să văd ce spun doctorii mâine. Și mâine o să mă hotărăsc să iau botezul. Și frații au venit. Au venit și a doua zi, credincioși, doritori să mai aibă un coleg de călătorie spre Canaan. Și l-au găsit și au zis, uite, am venit pregătiți să-ți dăm botezul. Și omul acesta a spus, pentru mine e prea târziu. Și frații au zis, cum? Noi niciodată nu trebuie, și așa este. Nu niciodată târziu. Dumnezeu în marea îndurare face chemare și în ultimul ceas. Dar există un prea târziu. Și omul acesta plângea și spunea, dar de ce? Uite, noi suntem aici. Dumnezeu te iartă, Dumnezeu se îndură. Și a zis, aș vrea să vă spun ceva. Azi noapte, după ce ați plecat voi, în timpul nopții, am avut o întâlnire cu un sol al lui Dumnezeu. Au zis, au venit într-o lumină și în mână avea o cunună. În cealaltă mână avea o haină. Și au zis, am așteptat 20 de ani să-ți dau cununa asta și să-ți dau haina asta. Te-am așteptat și ieri și m-ai refuzat. Am venit să spun că nu mai pot să ți le dau. Și a dispărut. Și omul acesta a murit sub semnul întrebării. Frați și surori, noi ne bizuim atât de mult pe jertfa Domnului și bine facem. Dar am vrea să realizăm, frați, surori de la Baia Mare și toți ceilalți care suntem aici,
Există pericolul să ne oprim în Haran, să ne obișnim cu Haranul, să stăm în locul confortului. Și Dumnezeu strigă în ultima vreme trezire, încolonare, pocăință, apropiere de Dumnezeu. Doamne, ajută-ne pe toți! Apostolul Pavel spunea în 2 Timotei acolo despre trei oameni, ostașul, sportivul și plugarul. Ostașul trebuie să se supună celor ce l-au înscris la oaste, regulilor care îi sunt puse. Niciun ostaș nu face de capul lui, se supune. Sportivul luptă pentru o medalie, pentru cunună care se vestejește și se supune fel de fel de înfrânări. Plugarul spune acolo că trebuie să muncească. Neștiind dacă va avea rod bogat sau nu, striga Duhul Sfânt cu câteva luni în urmă, într-o cetate în Suceava. Rugați-vă pentru rodul pământului să fie sănătos și să fie bogat. Așa, bogat și sănătos. Și frate, știți ce? Unii din ei au zis, ce lucrare e asta? Și-a durat doar o săptămână și ceva, spuneau frații. Și fratele Costel spunea că a trecut pe lângă cetatea respectivă. O bătut o gheață. Așa a dat Dumnezeu o direcție la gheața aia, că a făcut diferențe între ogor și ogor, între un sat și alt sat. Și în satul unde a vorbit Domnul, s-a văzut că Domnul a vorbit și este dașamin. Mergeam cu frații și am văzut în câteva sate, n-am călătorit mult în ultimul timp și am văzut o mare diferență. Plecând din Suceava, am fost până la Timișoara, am venit în partea asta și am văzut ce diferență. Am stat o lună de zile în România și în localitatea unde sunt 27 de zile n-a plouat deloc. Soare, căldură extraordinară, 27 de zile. Și spuneam fraților, probabil Dumnezeu ne vede foarte păcătoși. Cealaltă zi, nu știu când, cred că miercuri sau joi, a venit o ploaie binecuvântată de la Dumnezeu. Și am zis, Doamne, fii slăvit că nu ne-ai uitat. Frați și surori, Domnul vrea să ajungem în Canaan. E atât de gelos pentru noi, e atât de gelos pentru voi de la Baia Mare, de la Muntele Sionului, e atât de gelos pentru cei din America, e atât de gelos pentru cei din Europa, împrășteați dintre frații noștri și alte popoare. Și Domnul, în gelozia Lui, vrea să-ți vorbească, vrea să spună, omule, tinere, familie care ești aici, uită-te, nu cumva te-ai oprit în Haran. Cuvântul Domnului spune așa de frumos, Avram a plecat cum îi spusese Domnul. Și știți, când pleci la drum, când îți spune Domnul și cum îți spune Domnul, priviți ce frumos spune, Avram a plecat împreună cu toate averile pe care le strânsese și cu toate slujile pe care le câștigase în Haran. Ce mare binecuvântare să asculți de Domnul, să pleci spre Canaan și să ajungi în țara Canaan. Ce trist să mori în Haran. Să mori și să vezi că Domnul te-a avertizat, Domnul ți-a spus și eu și tu ne-am luat aminte. Mai mult decât am vorbit eu, mai mult decât cuvintele mele, doresc să vorbească cuvântul Domnului. Amin. Doresc să vorbească Duhul lui Dumnezeu. Frați tineri, nu vă înșelați. Haranul este țara confortului, a plăcerilor. Toate au un preț. Toate au un preț. Viața din Haran are un preț. Viața din Haran are un preț. Viața de alergare spre Canaan are o răsplată. Între a plăti un preț de a sta în confortul Haranului, în plăcerile Haranului, și a merge prin pustiu, prin batjocră, prin dispreț, spre Canaanul Ceresc, ce alegi în seara aceasta? Doamne, ajută-ne să alegem să plecăm spre Canaan. Amin. Amin.